La 7:30 dimineața, Cătălin pregătește cafeaua și eu ridic drona. Tücse, satul în care am stat, e pe la 4600 de metri altitudine. Deja eram sus de tot și a fost frig rău în noaptea asta. Vara, aici sunt maxime de 11 grade, iar noaptea în jur de 0 grade. Foc se face doar în camera de zi, nu și în dormitor. Tot din cauza lipsei de oxigen. Și aici mi-a dat o cioară drona jos. Doar dimineața de vreme a fost ceva soare. Pe urmă s-a înnorat. Și aici, când nu e soare, e frig. Cătălin încă avea probleme cu mâna și vrea să se menajeze pentru mâine. Așa că eram doar 4. Se pare că și aici e o afacere cu bordurile. Că nu prea înțeleg la ce ajută bordurile astea. O fi ajuns primarul ăla din București pe aici. Nu după mult timp se termină asfaltul și începem să urcăm spre Pologonca, singurul pas de azi. Pasul este denumit după vârful Pologonca, care se vede în față și care are 6390 de metri. Am plecat de la 4500 de metri și ajungem aproape de 5000, mai precis 4950. Nici nu plecăm bine din pas, că dăm de o gașcă de motocicliști care sigur nu erau indieni. Primul nu mai știa pe ce parte să meargă și se suia pe mine. Keep left! Deși le făceam cu mâna să se dea pe stânga, nu prea înțelegeau. Iar șoferii ori erau toți străini, ori erau indieni și durea în cur. Idioților! Și ca să fie ziua completă, a început ninsoarea. Odată coborâți, dăm de normalul din India. Drum închis pentru lucrări. Dar aici nu e rău și înălțime, așa că noi o luăm pe lângă drum ca să trecem de utilaje. Aici am luat contact prima dată și cu nisipul de Himalaya. Acum nu zic că a fost rău, că era destulă iarbă să-l țină. Și iată la ce lucra bro. Asfalt nou, curat, marcat, o singură bandă, dar ar fi păcat să ne plângem. După ce trecem de Sumdo, ne unduim încolonați frumos pe valea râului Raldong, că mai avem puțin până la șoseaua națională. Șoseaua foarte faină, dar podul ăsta e durere. Iar râul ăsta este Indus, cel pe lângă care ne-am început călătoria. Are 3200 de kilometri și izvorăște din Tibet. Trece prin India, Pakistan și se varsă în Marea Arabiei. Bem rapid o cafea și pornim pe malul râului spre Mahe, Nioma și îl vom traversa iar pe podul din Loma. De acum vom avea doar asfalt, așa că Iulia trece la loc pe motocicletă și mărim pasul, că uite ce drum și ce peisaj frumos. Și ajungem și la Loma Bridge, unde sunt verificate din nou permisele, în timp ce pe noi ne bate vântul rău de tot. Cu permisele verificate, intrăm în ultima bucată a zilei.
Părăsim valea râului Indus și mergem pe valea râului Hanle, un afluent al lui. Peisajul, în mare, se apropie de cel de pe Moor Plains, dar se află mai jos, pe undeva pe la 4200 de metri. Am avut un gând să ridic drona, dar l-am reprimat rapid. Bătea vântul ca la balamuc. Nemai vorbind de faptul că drona avea palele de la unul din brațe sparte de la întâlnirea cu cioara din Tukje. La un moment dat, în mijlocul drumului, apare o construcție, ceva ca o poartă, dar închisă cu ceea ce păreau zăbrele. Bineînțeles că ocolim pe lângă, că doar era drum făcut și ne mirăm de ce e aici. Arată ca un post de control în devenire. Drumul ăsta, dacă ar fi să scot din peisaj munții care se văd de o parte și de alta, aș putea să-l compar cu cel din deșertul Sahara, care merge pe marginea Atlanticului de la Timit spre Dakhla. Ăla e doar mai drept. Și, în depărtare, se vede punctul final al zilei, Hanle, o mică localitate la capătul văii. Aici vom sta 2 nopți, măcar nu ne mai obosim să facem bagajele dimineața. Vesen, se pare că locația unde trebuia să stăm a fost suprarezervată și noi o să stăm doar mâine acolo. După niște discuții mai aprinse, am decis până la urmă să rămânem noaptea asta aici, la căsuțe de placaj roz. Până la urmă, erau chiar puțin mai bine făcute decât cele de noaptea trecută. Dar stați puțin, că ziua nu s-a terminat. 3 în mașină, 3 în benă și eu pe motor, plecăm spre un obiectiv pe care îmi programasem să-l văd de la început. Mergem spre un munte micuț aflat în vestul satului la câțiva kilometri. Se numește Sarasvati și se ridică doar cu 300 de metri deasupra văii. Mic, dar poziționat bine. Imaginea văii văzută de sus e spectaculoasă. Dar, deși peisajul e superb, noi suntem aici pentru altceva. Observatorul astronomic Hanle. Este al 10-lea cel mai sus pus din lume. Primul e în Tibet și 8 în America de Sud. La momentul construcției era al 2-lea cel mai înalt din lume. Acum este al 2-lea cel mai înalt observator în spectrul gamma și infraroșu și al 3-lea cel mai înalt în spectrul vizibil. Ceea ce e interesant este că nu există niciun mod de protecție a aparatelor. Poți să te plimbi în jurul telescopului, să atingi orice, deși nu-ți prea vine. Ajunși înapoi la cazare, dăm jos motocicleta lui Cătălin, iar Tani și cu Cristi fac ultimele ajustări fine pentru a o repune pe linia de plutire, după ce a stat 2 zile în bena mașinii. Dimineață, șaua era înghețată, iar pe munți era zăpadă. Azi era una din zilele cele mai importante din tură. Vreau să ajungem pe Umlingla, cel mai înalt pas din tura noastră. De fapt, e cel mai înalt pas din lume de pe un drum pe care merg autovehicule. Luăm micul dejun afară și eu schimb palele dronei ce au căzut victimă ciorii. Dar motocicleta lui Cătălin nu pornește dimineața la buton. Este! Super! Ca o băbuță. Deci o motocicletă din asta vreau. Că pornește la prima pedală. Încet, lui Mișu îi se deblochează frânele. Și plecăm, prima dată spre Fotila. Dacă nu e zăpadă pe drum, se poate spune că ne vom atinge ținta astăzi. Pentru mine, asta a fost cea mai emoționantă dimineață din toată tura. Am eu o chestie cu atinsul unor ținte de genul cea mai. Soarele începea să ardă, dar tot era frig. În noaptea asta am avut puțin noroc, pentru că am descoperit seara că la cazări poți găsi buiote, ploștile de cauciuc în care se pune apă caldă.
așa că am putut dormi, deși ne-a înghețat apa în sticlă la capul patului. De acum încolo vom cere din astea la fiecare cazare. Undeva, destul de aproape de pas, am oprit ca să ne bucurăm de peisaj și eu să-mi încălzesc mâinile că mă înghețaseră. Și bineînțeles că a început discuția despre faptul că abia urcam în a întâia, de a doua nici vorbă. Eu mă chinui cu a întâia să urc, frate, și când dau a doua, Vezi? Nu numai la noi face. nu, frate. Băi, eu n-am mânușile de iarnă, mi-au înghețat mâinile într-un hal fără de hal. Dar am uitat repede de mânuși când ne-a arătat Tani un vârf care era în China. You see the mountain between is like Dacă pe ei this. nu știu, Aha. That's Yeah, one. yeah. That's one. Ăsta e vârful și o să cred ce zice Tani, că nu prea am cum să verific. Așa că o să declarăm că am văzut și un munte din China. Plecăm mai departe, că nu mai avem mult până în Pho Thi La. Ne-am temut că va fi zăpadă pe munte. Se pare că nu și avem noroc de o vreme superbă cu vizibilitate mare de tot. Pho Thi La, o altă piatră de hotar în tura asta. Trecem de 5500 de metri, mai exact 5524 de metri. Al șaselea cel mai înalt pas din lume. Eram așa de încântați încât nu ne dădeam seama cât de rarefiat era aerul. Și era așa frig, însă ingeniozitatea nu are limite. Cristi își încălzea mâinile pe motorul motocicletei. Începem coborârea din Pho Thi La. După lanțul muntos din față, ne aștepta Umling La. Așa cum spuneam, mi-a fost imposibil să găsesc o listă cu toate vârfurile din Himalaya. Cel din față are 5757 de metri, fără nume, iar cel din dreapta are 5485 de metri, tot fără nume. Iar undeva în spatele lor e un drum mai înalt decât ele. Aliniați cu valea râului Koyul, dar tot la înălțime, ne uitam spre sud, spre Chitsumle Bridge. Întorși la prima serpentină, vedem valea spre nord, spre cale. Drumul încolo e închis pentru turiști, fiind foarte aproape de granița cu China, care e un loc de permanente tensiuni. Aliniați Camp Compas Sud, dă norocul peste noi să vedem și niște măgăruși sălbatici. Ăștia sunt cei care nu găsesc apă în Morey Plains din episodul trecut. Ajungem la Chitsumle Post, o unitate militară lângă care era și o cafenea. Păi nu bem noi un ceai? Cafe Kaziranga, unde am găsit un băț, minune, și am luat steagul României de pe mașina lui Tani și l-am montat pe motocicleta lui Mișu, care urma să deschidă coloana. În niciun kilometru am ajuns la Chitsumle Bridge, de unde începe cel mai înalt drum din lume. Și, de la 4600 de metri, începem să urcăm spre 5799, aliniați frumos în urma steagului.
și, luați cu avânt, trecem pe lângă semnul ăsta. Dar nu e ca și cum o să-l ratăm, că tot pe aici ne întoarcem. Umlingla, cel mai înalt pas din lume de pe un drum practicabil cu mașina. Cât de multe frici ne-am înfrânt până să ajungem aici. Nebunie cu ciucuri acolo, toată lumea era fericită, făcea poze în draci, ca și noi de altfel. Ne-am agitat puțin acolo, deși densitatea aerului la altitudinea asta este cam 50% din cea cu care suntem obișnuiți acasă. Amețeala și euforia o puneam pe seama bucuriei că am atins punctul ăsta. Și plecăm înapoi. Dacă am fi mers mai departe, ajungeam în 25 de kilometri în granița cu China spre Demchok. Dar coborârea din pas era de departe mai spectaculoasă decât urcarea. Părea că toți munții sunt mai jos decât noi. Clar că ne-am oprit și la semnul cu Everest Base Camp și ne-am aliniat frumos la coadă la poze. Lângă Chisumle Bridge e un popas, unde omniprezenta și prea hrănitoarea supă Maggi ne-a fost prânz. Aliniem frumos motocicletele lângă cele existente, în spate mașina lui Tani pe care a montat steagul și mergem la masă. În față e drumul spre Fotila, iar în depărtare se vede baza militară. Pe aici ne vom întoarce. În direcția opusă e drumul care duce la Nurbula și apoi prin Ukdungle înapoi în Hanle. Însă acest drum are foarte puțin asfalt, așa că am hotărât să ne întoarcem pe unde am venit. La vederea văii Hanle de la înălțimea asta, nu am putut decât să ne felicităm că am venit pe aici. Peisajul e impresionant și mie, cel puțin, mi se făcuse pielea de găină la măreția imaginii naturii. Noi coborâm cu minți pe șosea și Tani taie cu mașina toate serpentinele. Bineînțeles că la fel au făcut și cei 3 rider solo. Nu puteau rata niște off-road.
seara asta vom dormi la altă cazare, care cică e mai frumoasă și luxoasă. A, nu e asta. Aici e o benzinărie, ca să nu mergem cu rezervoarele goale la somn. Iar cazarea? O mare îmbunătățire. Căsuțe portocalii în loc de roz. Dar aveam și un dom în care am luat cina și micul dejun. Vreau să fac o precizare. În 2025, Bro a construit 17 km mai la nord de Fotila un pas cu 114 metri mai înalt, Migla. Așa că acum Umlingla nu mai e cel mai înalt pas din lume. În episodul următor, ajungem la un lac enorm, ne mai și ninge, bineînțeles că dăm și de zăpadă și avem și o cazare de lux.